Now we're going to look at descriptors that we can find in the Bible. Acum vom privi la descrieri pe care le putem găsi în Biblie cu privire la Evanghelie. What I did is I searched through the whole Bible as best I could using computers, search and looking up the word gospel and the word good news. Ce am făcut este că am căutat folosind programe biblice pe computer să găsesc aceste referințe la cuvântul Evanghelie și veste bună. And then I would look around those words to see how they described those two words. Și apoi am urmărit în mod special să văd cum descrie textele respective aceste cuvinte, cuvântul Evanghelie. So let's look at the word gospel first. Deci hai să privim la cuvântul Evanghelie în primul rând. Oh, and by the way, I will give you an extra handout today with all of these with the Bible verses on them so you can go look them up yourself if you want. Apropo, vă voi da astăzi un material, o notiță în plus care conține toate aceste versete biblice unde găsiți cuvântul Evanghelie. So here's all the descriptions I found of the word gospel. Iată descrierea pe care l-am găsit eu în Biblie cu privire la cuvântul Evanghelie. So you see it's God's, blessed God, grace of God, Jesus, of Christ, Lord, His Son, the glory of Christ. You see a real focus on whose gospel it is. Observăm în aceste descrieri a cui este Evanghelia aceasta, a lui Dumnezeu, a binecuvântatului Dumnezeu, a harului Dumnezeu, a lui Iisus Hristos, a Domnului nostru Iisus Hristos, a Fiului Său. Observați? Deci descrierile acestea arată a cui aparține această Evanghelie. Now let's look at the descriptors I found for the words good news. Haideți să privim la descrierile care țin de cuvântul veste bună. This is feedbacking a little bit, I think. All right. Now for good news, we just see a few descriptions. Deci pentru cuvântul vestea bună găsim câteva descrieri. Kingdom of God, about Jesus, of peace through Jesus Christ, and of a great joy. Vestea bună a Împărăției lui Dumnezeu, despre Isus, a păcii lui Isus Hristos, prin Isus Hristos, a unei mari bucurii. But all these words, they help us to see and understand better what the gospel means. Toate aceste cuvinte, aceste descrieri ne ajută să înțelegem mai bine ce înseamnă această veste bună. Now, in addition to looking at these two words, I took some time just to look through as best I could the New Testament and look for other descriptions of the gospel. În plus, ca să observ mai bine ce înseamnă acest cuvânt Evanghelie, am privit și la alte descrieri folosite în Scriptură. So here's the other descriptors I found. Iată alte descrieri care le-am găsit. There's a lot of them. Sunt multe. You see, it's eternal, it's glorious. Spune aici că această Evanghelie este veșnică, glorioasă. Yeah, law of liberty. Este legea libertății. And you see the word involved quite a bit in describing the gospel. Observați alături și acest cuvântul vis-a-vis de Evanghelie, pentru a descrie Evanghelia. So what are some of the key ideas we learn by looking at these descriptors? Deci care sunt ideile cheie care le putem extrage din aceste descrieri ale Evangheliei? First of all, that the gospel originated with God, not man. În primul rând că Evanghelia își are originea sau a fost inițiată de Dumnezeu, nu în om. So that means you can't pick and choose what you want to believe. Asta înseamnă că nu poți să alegi ce vrei să crezi doar. Augustine had a great quote on this. Augustin are un citat extraordinar despre acest aspect. If you believe what you like in the gospel and reject what you don't like, it's not the gospel you believe, but yourself. Dacă crezi doar ce îți place din Evanghelie și respingi ce nu-ți place, nu crezi în Evanghelie, ci în tine. So what else do we learn? Deci ce altceva am mai învățat despre Evanghelie? Jesus brought the gospel into being. Am învățat că Isus este cel care a adus în ființă Evanghelia. No Jesus, no gospel. N-ai pe Isus, n-ai Evanghelie. And so these, I think, are the two main things we learn from these, looking at these scriptures. Și cred că acestea sunt două puncte sau lucruri importante care le învățăm din Evanghelie. But here are three minor ones, okay? Iată și alte trei lucruri minore aici. Right? It is a great joy. Este o mare bucurie. Do you know this joy? Știți bucuria asta? Știi tu bucuria aceasta? Did you know that the gospel is the real source, the true source of joy? Știți că Evanghelia este adevărata sursă a bucuriei adevărate? It's also God's wisdom. Este de asemenea, Evanghelia este și înțelepciunea lui Dumnezeu. If you want to be wise, you should search its depths. Dacă vrei să fii înțelept, atunci ar trebui să-i cercetezi adâncimile. And like I said, it is a word.
Și așa cum am spus, Evanghelia este un cuvânt. It is something that is spoken. Este ceva care este vorbit. See, remember, Jesus spoke the creation into existence. Amintiți că Isus este cel care a vorbit, a creat prin vorbire, prin cuvântul său. And it is the gospel spoken that brings life. Și Evanghelia vorbită este cea care aduce viață.